Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunoașteți, și mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, dar mai ales pentru prezența voastră la fiecare lectură. Azi voi face o lectură generală atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Și desigur, nu uitați, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți și voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Și desigur, această lectură o puteți completa vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, Luna, Venus, și care vă pot aduce mai multe informații. Și acum, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă pentru voi, în funcție de ce vă doriți, de cum gândiți, cum simțiți. Și avem fructificare și avem numărul 37. 37, dragilor, îmi vorbește despre o cunoaștere mult mai profundă, mult mai analitică. Veți căuta adevărul și lucrul ăsta vă va ajuta să vă dezvoltați înțelepciunea. Aș spune că veți fi mult mai meditativi în următoarea perioadă, mult mai analitici, dar în același timp veți căuta și partea asta spirituală a lucrurilor. Avem luna recoltei, ce frumos, nu? Avem fructificare. Un mesaj care aduce, cum să spun eu, nu știu dacă are legătură cu luna septembrie sau ce faceți acum, cumva să se fructifice poate chiar în luna septembrie. Are legătură cu această lună calendaristică septembrie. De ce? Pentru că luna recoltei atunci apare, în luna septembrie. Ce ne spune? Ne vorbește despre recoltă. Ne vorbește despre finalizarea unui proiect în care tu vei culege anumite roade. Eu aș spune că următoarea perioadă pentru voi veți avea parte de rezultate foarte mulțumitoare sau poate veți conștientiza anumite lucruri care vă vor mulțumi. Cartea în sine, fructificarea, îmi vorbește despre o muncă pe care voi ați depus-o să ajungeți aici și că e momentul, este timpul ca voi în sfârșit să vă bucurați de rezultatele propriei voastre munci. Cu o mică precizare, să aveți un pic mai multă grijă de corpul vostru fizic. Deci această carte spune că este un moment în care s-a muncit foarte mult și totuși este o perioadă bună ca voi să vă îngrijiți un pic mai mult de organismul vostru. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Să vedem. Să vedem. Mai punem un rând de cărți să vedem ce vine în următoarea perioadă pentru dragii mei din Leu.
Bun. Haideți să luăm cu începutul. Prima dată haideți să vedem ce se întâmplă pe partea asta, nu știu, a relațiilor, a comunicării cu cercul vostru intim, să spunem așa, prieteni, membrii ai familiei, persoanele din jurul vostru, din zona voastră apropiată. Și avem un cavaler de monede. Un cavaler de monede care îmi vorbește despre zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, și se pare că există posibil voi să aveți poate un ascendent în aceste zodii de pământ și atunci, dacă există o anumită situație legată de prieteni, de familie, sunteți încă răbdători, aveți o atitudine, sau ați avut cel puțin până acum, o atitudine de responsabilitate, de muncă constantă, de răbdare, da? Și ați încercat pe cât posibil să nu grăbiți poate lucrurile. Ce este în schimb foarte interesant, acest 3 de spade. Acest 3 de spade care îmi vorbește de o dezamăgire. E posibil ca un eveniment sau anumite vorbe, cuvinte, să sune foarte dur în urechile voastre. Pot veni posibil de la energii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau pot veni în urma acestei situații în care voi v-ați implicat și ați avut foarte multă răbdare. De asemenea, acest 3 de spade îmi poate vorbi de faptul că nu e neapărat doar o suferință în urma acestor cuvinte dure, în urma acestor, nu știu, evenimente care vin în viața voastră, dar se va arăta un adevăr. Iar odată cu el să știți că vin și lecții. Acum, ce să vă spun eu, această lecție, pe cât de dură ar părea, știți ce se spune, nu? Că lecțiile cele mai dure sunt cele pe care nu le uităm, dar sunt cele care aduc cea mai mare înțelepciune și care ne ajută pe viitor. Așa că bine ar fi să o luați și să o vedeți sub această formă. Nu este ceva aici care vă va dezamăgi, vă va întrista sau chiar va face să suferiți în interiorul vostru. Că este un eveniment, că sunt un dialog dureros pentru voi, dar care are legătură ori cu membrii ai familiei, ori cu prieteni, amici. Cercul vostru intim. Mergem mai departe, haideți să vedem pe partea muncii. Avem o regină de monede și un rege de bâte. Nu e rău deloc. Încă o dată se repetă zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, și aici, bineînțeles, sunteți cu siguranță voi, pentru că reprezintă zodiile de foc. Pe partea muncii aș spune că sunteți emanați încredere. Puteți conduce proiecte, aveți propria voastră echipă, știți cum să o coordonați, poate aveți, nu știu, poate un proiect în desfășurare și aveți inițiativă. Dați sfaturi bune colegilor și în același timp aveți abilitatea să-i motivați. Și nu doar să-i motivați, ci chiar să găsiți soluții. Așa că lucrul ăsta face ca voi să atrageți oameni talentați și în felul ăsta chiar poate să fie obținut, dacă nu veți obține curând, colaborări profesionale foarte bune din prisma asta profesională. Acest rege de bâte, desigur, îmi vorbește de situațiile în care vei conduce un proiect
vei forma o echipă, poate, cu multă încredere, cu multă determinare și în viitor, nu știu, poate unii dintre voi chiar să ajungeți, nu știu, manageri de proiecte, antreprenori sau pur și simplu coordonatori al unei echipe în care veți ști cum să-i inspirați, veți ști cum să-i motivați prin propriul vostru exemplu. O decizie foarte hotărâtă, o viziune extraordinar de curajoasă și în același timp eu aș spune că aveți capacitatea de a lua decizii, mai ales în situații dificile care pot apărea la locul de muncă. De ce? Pentru că arătați competență, arătați organizare și veți ști cum să țineți lucrurile în ordine. Da? Și de asemenea, eu aș mai spune că și cu această regină de monede veți ști așa să împărțiți, cumva să țineți în echilibru atât cariera voastră cât și responsabilitățile voastre familiare. Pe partea bănuților avem Marele Preot. Marele Preot. Încă o dată se repetă zodia Taur. Și un nou de monede. Ei, uite. Marele Preot îmi vorbește de un plan. Un plan pe care voi vi l-ați pus la punct din punct de vedere financiar. Este ceva sigur, nu este ceva wow, folosiți metodele tradiționale, dar poate să puneți să faceți ceva economii sau să faceți vreo investiție sau nu știu. Începeți să vă gândiți poate la un plan de pensie, de ce nu? Sau, nu știu, poate ați cerut sfatul cuiva, da? În așa fel încât să aveți părerea unui specialist, pentru că totuși se pare că e vorba de o decizie importantă legată poate, nu știu, de bancă sau prin contabilitate pe undeva. Cert este că de ceva vreme ați învățat cam cum să vă gestionați un pic resursele într-un mod cât mai responsabil și cât mai sustenabil pentru voi. Iar desigur asta va da și rezultate în următoarea perioadă, pentru că avem un nou de monede care pe partea banilor arată un confort financiar personal foarte bun. Asta nu înseamnă neapărat bogății exagerate, dar veți avea bănuți suficienți pentru a trăi confortabil și cumva chiar să vă puteți permite mici plăceri sau acel, să zicem, lux personal. Da, pentru că se pare că vă construiți o bază materială cât mai stabilă. Care este avertismentul la care poate mulți se vor regăsi, alții nu? Tendința de a deveni prea atașat de confort și de a cheltui poate prea mult pentru imagine sau pentru un anumit statut social. Aici trebuie să aveți un pic de grijă. Pe partea iubirii, a vieții sentimentale, începem mai întâi cu cei care sunteți deja într-o relație. Se pare că acest as de spade pe partea asta a relației vine cu claritate într-o relație. Se pare că ați avut chiar, poate unii dintre voi, o discuție destul de sinceră cu perechea voastră și care a clarificat anumite lucruri. Ori poate o conversație foarte decisivă în care s-a aflat poate un adevăr important și a trebuit să se ia o decizie dacă se mai merge mai departe sau din contră, se face o schimbare în relația voastră. Din câte văd eu aici totuși cu îndrăgostiții, se pare că decizia se va lua în următoarea perioadă. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, poate aveți voi legătură sau perechea voastră are o legătură cu această zodie. Cert este că decizia se va lua și tind să cred că va fi, cum să spun eu, o decizie în care voi vreți să vă construiți relația pe înțelegere, pe acele valori comune. Și se pare că discuțiile voastre vor fi mult mai deschise, vă veți putea face planuri în comun de viitor, veți arăta afecțiune reciproc, atât afecțiune cât și respect unul față de celălalt, nu neapărat prin vorbe, ci prin gesturi concrete. Nu știu, poate că veți petrece
un timp împreună, poate că vă veți face surprize sau vă veți sprijini reciproc în luarea unor anumite decizii. Așa că chiar acest dialog a fost benefic pentru voi. Îmi cer scuze dacă se aude un zgomot de bormașină. Am un vecin care lucrează de câteva zile și mereu zic că găsesc timp. Nu vreți să știți cum este să simți în zid că ți îngăure cineva timpanele. Dar asta este, n-avem ce să facem, ne adaptăm până la urmă. Mergem mai departe. Care este surpriza pentru voi în următoarea perioadă? Și avem un 7 de cupe și un 9 de cupe. Surpriza voastră tind să cred că este mai mult pe partea emoțională și dat fiind că se repetă cu cupele, nu? Emoțional, sentimental, acest 7 de cupe. Un 7 de cupe care îmi vorbește despre momente posibil de ușoară confuzie sau momente în care voi aveți anumite așteptări din partea cuiva, din partea unei situații, dar să știți că așteptările astea nu sunt chiar atât de reale. Lucru care, cum să spun eu, posibil să apară multe atracții, multe posibilități și să fie foarte greu să cumva să alegeți, dar asta vă poate aduce și o stare de confuzie sau să vă creeze o imaginație destul de debordantă, așa, care dă un pic pe din afară. Totuși, în următoarea perioadă pentru voi avem un 9 de cupe. Acest 9 de cupe îmi vorbește totuși de o satisfacție emoțională. Și asta mă duce cu gândul la faptul că o alegere pe care voi o veți face, veți ști cumva să o gândiți în așa fel încât în următoarea perioadă să vă aducă o satisfacție, cel puțin pe plan emoțional, să vă bucurați de ceva. Poate că nu e doar satisfacție emoțională, e o stare de împlinire. O stare de împlinire, o stare de bucurie, o stare de recunoștință, că poate să fie la muncă, da, că poate să fie pe bani, da, că poate să fie în relație, desigur, și chiar și pentru cei singuri. Poate să fie un moment de împlinire emoțională și un moment de încredere în propria voastră persoană, în faptul că vă veți simți bine cu voi înșivă. În sfârșit puteți să vă bucurați, să zic așa, de viață, de o vibrație foarte pozitivă. Și pentru că am ajuns aici, îmi cer scuze pentru cei singuri, la partea asta amoroasă, acest as de spade și cu îndrăgostiții, pentru că era cât pe aceea era să uit și îmi cer mii de scuze, dar sunt în același timp, am avut o lombă sciatică și acum am o contractură la omoplat pe aceeași parte și de multe ori lucrul ăsta mă face să fiu atentă la durerea mea internă, așa că mii de scuze. Dragilor, voi cei care sunteți singuri, se pare că ați avut o perspectivă nouă asupra iubirii sau, nu știu, asupra lorii unei decizii clare, poate vis-a-vis de cum vreți voi să fie relația voastră. V-ați dat seama ce tip de relație vă doriți. Poate că ați înțeles de ce anumite relații nu au funcționat. Și începe așa să vezi lucrurile un pic mai clar decât până acum. Iar îndrăgostiții îmi vorbesc despre situația în care vei explora ce anume ți se potrivește. Și ți vei ține cont foarte mult de principiile tale, de valorile tale, de interesele tale. Posibil să aveți chiar o întâlnire cu cineva care să aibă aceleași principii de viață, de relație, de sentimente, la fel ca și voi. Și tot timpul acesta voi veți înțelege dacă respectiva persoană
vrea cu adevărat o relație sau ce își dorește cel mai mult de la o relație. Și probabil aici veți vedea că, cel puțin din punct de vedere al principiilor pe care se construiesc o relație, veți cădea de comun acord. Gata, am zis-o și pe aceasta, mi-am făcut mea culpa. Haideți să vedem acum și ce mesaj au fazele lunare pentru voi, dragilor din Leu. S-a întors sau a intrat? Ia să vedem. Cred că asta a fost. Nodul Nord. Ce frumos! Nodul Nord. Dragilor, și care te îndeamnă să ieși din zona ta de confort. Nodul Nord, de fapt, reprezintă ce avem noi de îndreptat în această viață. Unde trebuie noi să ajungem pentru a evolua, ce experiențe trebuie să învățăm în această viață, în așa fel încât să nu le mai repetăm. Iar mesajul este unul foarte clar: fă un pas în afara zonei tale de confort. Este un îndemn, de fapt, de a nu rămâne plafonată într-o anumită situație, într-o anumită gândire și să îmbrățișezi cumva o anumită schimbare importantă care vine în viața voastră în următoarea perioadă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a ajutat, sper că v-a adus un pic de claritate în gânduri, așa că vă doresc o zi minunată, o perioadă plină de vești bune și de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!